scăpat. Ești motor? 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 Așa coi. Dar să-mi dai flacără mai mare. Dă-i, pune. Ia, bravo! Dar cu un dege, băi, Daniel, nu așa. El Danielo. Cu degetul care ai brichetă, dar așa flacăra faci unde? șmecherii. Că nu se vede flacără. Dar ai uitat să-ți aprins sigare, băi. Cum schema Leu, Tu din ce înregistrezi, e ce e mai bun. Ce e ce e mai bun? Baba! Vrei să reciti o poezie? Nu, Pe bune, nu? Depinde cât te ține contextul. Îți spun ceva din armată. Din armată. E seară, toți soldații dorm. Eu stau la veche, nu mi sor. Brăduțul ligăre frumos, dar eu mă gândesc la, dar fără rost. Și mă gândesc la cei de acasă, care acum probabil sunt la masă. Mamă, nu te supăra, nu sunt aici din vina mea. Eu mi-am făcut patria în altă seară, ca să aveți liniște în țară. Voi obosiți să vă curcați și fără griji să vă scurați. Așa. Eu cred că te gândești la mine, gândând ușor, dar nu mai bine. Mamă, nu uita, eu vă apăr de fiara rea, care fundește și le așteaptă ca să găsim măcar o dată și să ne îngroapă de la cerii, la cerii. Și să nu uitați un singur lucru. Eu voi fi mort, dar nu vins niciodată. Never. Și mort, acasă! și mort, nu fi viu. Bravo, bravo! Egalul meu? Asta am compus eu în armată. Dar cine? Michael Jackson. Se aduc manuscrisul care, în armată. Și cum e, l-am acolo. Stai bă, că chiar așa că nu trebuie un manuscrisurile, că eu nu prea... Manuscrisul la ce să spun? E poezia originală din armată care am făcut-o în sala de Crăciun. Nu e o... Seara de Crăciun? Eram de gardă, deci eram comandă de gardă și... Când toată lumea bea și fuma, numai eu beam mâncare cât cuprinde, dar de băutură și femei și altceva, nimic. În schimb, trebuia să număr cartușele și toate chestiile. Păi dacă ieșea un minut, îți dai seama ce spun. Alea toate cartușele de mine. Am spus aseară, disciplina militară, ce înseamnă disciplina? Bun, am spus aseară, bun, uite că spun apa, ce Băi, eu înseamnă... când predam încărcătorul în pola mea, când veneam de post, predam încărcătorul, mine număra ăla când mă lua primul timp, pola mea. Și am făcut gardă 8 luni. Lasă-mă, pola mea, pe aeroport. 8 luni? Nu. Pe aeroport? Nu, nu. Bun. Spune-mi și mie cu semnul particular. Dacă ești tare. Eu nu știu ce am făcut și mă întreabă de acum câțiva ani. Vezi cu... Bă, eu nu știu, ai cuvântul meu. Te pune cu mine. În materie de gardă și disciplină militară, îmi pare rău. Eu nu mă cred asul, buricul pământului sau ceva de genul ăsta. Dar în materie de gardă și disciplină militară sunt tătic pe ei. Și încă o dată repet. Voi fi mort, dar învins niciodată. Niciodată nu voi fi... niciodată nu voi fi vasal, umil, în fața... chiar dacă e șef sau nu e șef sau nu știu ce. Nu voi fi vasal sau umil în fața șefului niciodată. Respectul impune respect, dar vasal și umil niciodată. Și cu asta închide. Bun, am mă pentru tine. Dar tu nu băiatul băiatul ăsta. Chiar băiatul ăsta, de ce? Cât o val și mele? M-ai și speriat, dracu, era să fac pe mine. Ia mai fă o dată fața aia.
Nu, aia se face cu bulici, mă. Cu? Cu buci? Nu știți să facă. Blugi, se spune blugi, dar e normal din USA, blue jeans, parcă, nu? Blue jeans. Ce înseamnă că nu știi? Eu ți-o spun ție. Pantaloni de făcare. Da, mă. Vreți să vă recit o poezie Nu. de asta funebră, Ia, bagă de aia cu morți, că mie îmi place. Oricum n-avem vieri. Aia care a băgat la ăla când a murit. Băgat cu aia că-i 12 noaptea. Ia zi poezia care Aia ai care zis-o ăla, i-ai zis-o lui ăla când a murit, mă. Când te-ai dus clamp acolo. Vrea lumea să te dea afară de acolo. Eu, dacă nu sunt vrea vreau să să mă vreau dea, să dar fut, Nu, Robert, mă. Ia zi-mă. plouă grozav la mine în cartier. Și cine e ăla? Plouă grozav la Plouă mine. grozav la mine în cartier și sânge cald. Și sânge cald se scurge pe canale. Oh, frumos. Aici e almabă. Da. Ai Dar, uitat? vedești, ești moartă, draga mea, dar inima mă doare. Nu mai știu, bine, e inspirat. Cum i-ai zis lui ăla dacă putrezește? Mare, dacă nu-ți mai au ce. Că cum i-ai zis lui ăla că dacă putrezește? Da, mă, curge sânge în cartier. Da, e poezie funebră, e poezie inspirată din Bacovia, care ați auzit cuptor, de De-aia exemplu. vrea mă ea să-mi bat acolo, mă. Păi vii la filmul mort. Să spui tu că sânge în cartier și cu... Dacă la costum noaptea cu ochelari de soare. Și că putrezește ăla și nu știu ce. Doamne, doamne. Nu e, da. De-aia, mă, da. Nu, dar sfârșitul e chiar apoteotic. Chiar frumos. Sfârșitul, cum e? Mi se pare că, cum l-am compus eu, că cum făceam poeziile astea? Din beție mă trezeam și mai scriam, iar mai venea o idee, iar mai băgam ca să... Cred că nu să băga mai e un cap mai bage. Vrei o poezie de dragoste? Păi, Vrei să mă uit? de unde mă văd?